Oameni care au ajuns și au vizitat Brăila de câteva ori în viața lor, încearcă să ne dea lecții de administrație, dar lucrurile acestea nu mai prind. S-a demonstrat și la alegerile locale. Mai mult decât atât, am să vă mai spun că, din păcate, această campanie reprezintă doar o deturnare a atenției publice de la faptul că nu au absolut niciun proiect benefic la nivel național, la nivel de Parlament, și atunci caută să păcălească brăilenii cu un lucru pe care îl mai descoperă prin administrația locală, făcând grave confuzii privind identitatea unor clădiri ale municipiului Brăila sau ale brăilenilor. Aș vrea să mai spun totodată și legat de un alt aspect, să revenim aici la un alt aspect. Eu nu joc poker. Eu joc în echipă. Și acesta este cel mai important lucru, să formăm o echipă, să-i lăsăm pe celălalt să ne atace cum au făcut de fiecare dată, iar noi să ne promovăm proiectele. Nu cred că în anul 2024, cei care vin să vândă gogoși electorale legate de administrația locală la alegerile parlamentare vor avea succes. Au demonstrat-o la alegerile locale, când au adus tot felul de persoane care noaptea bântuiau prin oraș, împărțind pliante ilegale, fără condul mandatarului pe ele, fără să respecte legea. Pliante negative, spunând despre alții, ceea ce ei n-au fost capabili să facă niciodată din punct de vedere administrativ pentru a aduce un plus brăilenilor. Sigur și la această campanie vor merge pe negativ și ne așteptăm ca în ultima săptămână de campanie să arunce din nou materiale negative prin oraș și ne așteptăm de asemenea să vedem ce vor mai inventa de această dată, pentru că la locale am văzut făcând cruci cu numele meu. Acum vom vedea ce alte trăznăi vor face, dar cu siguranță brăilenii vor taxa.